fraților, am văzut că v-a plăcut foarte mult primul videoclip cu Scary Kendama pe care l-am făcut. A strâns 238 de vizionări până la momentul actual când eu postez acest videoclip. Când creez acest videoclip. Și vreau să facem acum cu un pic mai multe scheme. Nu știu câte vedem. Cred că 20, ceva de genul. N-am învățat eu foarte bine cu Kendama, nici nu prea mă joc. Chiar nu prea mă joc, mai mult sunt pe telefon și pe PC, cam și PC am. Oh, eleu. Bun, dar pe noi nu ne interesează asta. Hai să începem. Stați să mă încălzesc un pic. Hopa! Ai, că știu să dau Lighthouse. Mai bine dau altceva. Bun, hai să începem ușor. Hai să începem cu Big Cup, Small Cup. Bun. Am făcut Big Cup, Small Cup. Hai și un Spin Spike. Bun, hai și un Spike normal. Dacă tot să le facem pe toate, nu? Nu? Oh, stai că nu mi se Spike-ul normal. Hai, mă! Băi, dar nu se poate așa. Bro! Intră, mă, odată! Băi! Mă, viața mea, ce ai? Hai că mi-a ieșit spike-ul. Mai încercăm. Dacă aveți niște sfaturi la ce schemă o să fac, să-mi ziceți niște sfaturi. Că nu prea-s bun eu cu Kendama asta. Hai, bă, frate. În sfârșit, uitați. Hai să facem un elefant. Faceți chestii de-astea mai ușoare. Bun, hai să facem un Around the World, parcă Europe era. Cel în care să dai big base small in. Nu ăla alea cu de pe base. Direct in, așa. Bun, hai să încercăm să facem. Bun. Big base. Opa. Nu se pune, mi-a căzut. Big. Hai, bă! Big base. Ok. Ah, hai, mă. Big base. Small. Ok, stați să scot aici firele. Că mă enervează. Știți ce zic? Bun. Small și acum trebuie inu. Uitați, sunt la small. Ai, mă, nu se poate. Big base. Ah, ce mă enervez. Big base. Ah. Big base. Small. Ah, nu merge, băi, inu. Hai să ne mai antrenăm la un in. Facem base in. Ca să ne antrenăm un pic la in, că nu-mi iese. Dacă aveți niște sfaturi pentru in, să-mi ziceți. Hai să facem un orbit mai bine. Opa! Atât de aproape, dar totuși atât de departe. Opa! Îmi sare în cap. Oh. Și... Hai, mă! Fii atent. Elephant orbit. Hai. Hai, mă! Elephant. Oh, hai mai bine orbit direct. Hai, mă, până nu-mi iese orbitul, nu mă las. Nu-mi iese nimic azi. Am genion. Să zic așa. Genion. Am postat un short, să vă uitați la el. E super șmecher. Hai, bă, frate.
Ok, în sfârșit orbit. Hai încă un orbit. Hai. Lunez. Încă nu m-am încălzit, sincer. Hai că am dat orbit, dacă e. Am dat. Ok, hai să începem cu un airplane. Poate mi iese un airplane. Hop. Aproape. Se ducea bine, dar nu mi-a venit chenul. Opa, eu nu mă bag în cameră, frate. Eu stau pe lângă cameră. Pe mine nu mă interesează camera, se pare. Hai să încercăm un lighthouse. Mai dăm o dată. Nu se poate. Așa era și a căzut. Ia, hai. Lunar, dacă e. Hai să încercăm un lunar. Chiar dacă n-am dat niciodată lunar, am dat doar lighthouse și airplane. Nu mi iese lunar, n-am cum. Să-mi iasă airplane-ul ăsta. Uite, acum trebuie să-mi intre. Dar nu vrea să-mi intre. Mă gândesc să mă apuc de daily vloguri. În sfârșit, domne! Airplane, nu! Airplane, nu! În sfârșit! Airplane, dar hai să mai dăm un airplane, dacă tot. Nu oprim videoclipul ăsta până nu facem 2 airplane-uri. Cred că mai știți seria cu 3 spike-uri. Am oprit-o din cauza că v-am mai zis că am reușit-o. Când voiam să postez, am reușit, dar aveam microfonul închis. De-aia am închis-o. Trebuia să facem video 6, parcă, și n-am mai făcut-o. Așa trebuie să ne intre, nu pe lângă. Lighthouse! Băi! Lighthouse! Opa, i-a sărit. Dar a fost Lighthouse. Bine, mă! A doua oară când dau Lighthouse. Bro! Am devenit pro player. Hai că am devenit pro player. Nici nu știu cum se dă juggle-ul, dacă mă întrebați. Nici nu știu cum se dă juggle-ul. Bine, mă! Am dat și al doilea airplane fără să vorbesc. Hai să trecem la încă o schemă. Hai încă un spike, să ne mai încălzim așa un pic. Hai, bă, spike-ul. Spin spike-ul, mai bine zis. Bine, mă, spin spike. Vreau un base. Bun, hai să încercăm un bird. Deci, nu, că eu dau prea tare ca să intre în bird. Ce aproape, bro! Eu mai învârt câteodată ca să-mi iasă bird-ul. Că stă mai bine. Am reușit odată bird in. Pentru mine e foarte bine. Opa, stai că nu mă mai văd în cameră. Hai că mai încerc așa un pic. Am reușit! Hai și cu inul, hai și cu inul. Mi-a căzut. Se pune la loc. Nu s-a. Băi, stai mă locului. N-am reușit. E. Cred că ăsta cam a fost episodul. Avem chiar 10 minute în cap acum. A trecut. Și ne vedem data viitoare. Dacă vreți și partea a treia.
vizionări, subscribe, like, tot ce trebuie și ne vedem data viitoare. Hai, pa!